Vă arăt acum câți pași am făcut astăzi, 4600, echivalentul a 3,7 km. Bogdan este student și cum deocamdată nu are mașină, poate face lejer 8000 de pași zilnic. Merge pe jos la facultate, iar seara sunt nelipsite plimbările în parc. Am mai multă energie pe timpul zilei, mă pot focusa mult mai ușor pe anumite lucruri pe care le-am de făcut. Valeria este masterandă în publicitate și lucrează multe ore la birou. De aceea își urmărește pașii pe o aplicație instalată pe telefon. Dacă îți faci toți pașii, se umple cercul și pe parcursul zilei eu tot primesc notificări să am grijă să-mi îndeplinesc și să-mi completez cercul de mișcare. Îmi schimb obiectivul în funcție de lună și în funcție de cum am eu timp, adică nu am un număr de pași stabiliți exact 100%. Până acum, specialiștii ne recomandau să facem 10.000 de pași pe zi pentru a ne bucura de beneficii pentru sănătate și pentru a arde cât mai multe calorii. Recent însă, o cercetare realizată de oameni de știință din mai multe țări, precum Spania, țările de jos și Statele Unite, a arătat că numărul potrivit de pași este de 7.000. Peste acest prag, beneficiile tot cresc, dar mai lent. Dacă mergem prea lent, beneficiile sunt mai puțin semnificative. În schimb, dacă grăbim pasul, schimbăm ritmul și mișcăm și brațele, creștem activitatea cardiacă. Lucrurile sunt mai antice, apropo de recomandarea asta cu 10.000 de pași, că sunt probabil de vreo 40-50 de ani recomandările astea, pentru că, practic, la 7.000 de pași, așa pe un pas mediu, deja sunt 6 km. În ghidul Societății Europene de Cardiologie nu există o recomandare specifică în ceea ce privește numărul de pași, însă recomandă minim 150 de minute de activitate fizică pe săptămână, de intensitate cel puțin moderată. Se obțin beneficii pentru sănătate în contextul reducerii mortalității, chiar și cu un număr mai mic de pași. Și acest lucru este îmbucurător, în special pentru persoanele pentru care 10.000 de pași pare un obiectiv foarte greu de atins. Pe lângă mișcare însă, medicii recomandă și o alimentație sănătoasă, dar și analize și controale periodice.